să vă zic. Episod bun. Din nou, filmez episod. Acum o dura vreo 20 de secunde să-l postez, 20 de secunde să-l încep. Bun, cam aș vrea. Bun, mă refer la episodul ăla. Și în episodul am vrut să zic că nu o să meargă să fac episoade 12 minute, că e prea mult. Am vrut să zic și pe episodul ăla. Și o mers de 12 minute. Bă, o să filmăm ăsta de 12 minute. Bun. Oh, nu, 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 nu. Nu, hai să ne batem. Nenea! Nenea, ești pa? Luăm și cu ocazia asta mâncare de la el. Nenea, mulțumesc că ai venit în vizită, dar nu mai trebuie, ok? Am 20 de bucăți de iron. Da, nu trebuie să zic. Uitați să dați un like, un subscribe, să vă abonați cu clopoțel, aproape, nu știu dacă chiar voi posta zilnic, dacă voi posta zilnic, ești dușmanul meu, ești dușmanul meu, ești dușmanul meu. Te-am bătut. Scuzați-mă că am fost crizat un pic. Gura mică, ce mai faci? Gura mică, ce mai faci? Fugi, Mati, fugi. Și știi care e faza? Dacă fac ziua, o să fie mai mulți mopi. Sari. Bă, îmi trebuie 25 de iron pentru armura completă. Eu nu vreau armura completă. No, bun. Deocamdată e baricadă. Nu. Dacă mor și de data asta, papasărie. No. Am murit. Baba bună. Bă, bună. Glumești cu mine? Bă, glumești cu mine? Bă, glumești cu mine? După creativ iau și firea de scheleton, că te bata muș cu o singură și cu un singur deget. Deci, de pe tabletă și de pe telefon. Oriunde ai fi, unde ești? Dacă eu m-am dus în jungă, e sărăcie, iacă-o. Unde e cave-ul? Asta-i. Nu, bă, dacă nu găsesc cave-ul, gata, nu mai găsesc. Pentru asta îmi iau itemele care le-am avut. Iron-ul. Că m-am enervat. Pentru că nu o să găsesc diamante, nu le iau. Că ești mic și te cheamă Polonic. Nu te iau că ești mic și te cheamă Polonic. Am avut un furnace, dar nu pot să-mi fac ea. Uite că mi-au lemnul, piatra și...
Bun, unde rămăsesem? Mi-am luat ironul, lemnul și piatra. Și m-am enervat. No, acum îmi pare rău că asta nu chiar o serie de nu mai fac da. Asta ca să-mi fac din nou toate prostiile mele care am avut. Ia. Hihihihi. Bun. Paca. Ta-da! Sunt full hero. Nu știu de ce mi-am luat chestiile astea. Dar se vor duce. Stați 2 secunde, că revin în 2 secunde. Gata, am revenit. O să mai pun pauză imediat, scuzați-mă rău. Stați că mai am avut un furnias. Bă, o să fim dream, promit. Dar stați un pic, că trebuie să pun un pic pe pauză pentru voi o secundă, o să dureze, dar pentru mine o oră și ceva. Hai cu o oră dacă e. Bun, pun 2 secunde pauză. Gata, am revenit, stați, Doamne, ferii. Trebuie să fac chestia asta, o magie. Mi-am închis ușa pentru că au făcut vecinul cu bormașina și din fericire nu se aude aici în cameră. Bormașină! Da, și între timp mi-am aruncat itemele alea. Bun, o să fiu dreamuleț. Un mini dream. Dacă aș putea cumva. Iar dușmanul meu schelete. Scheletul. În Minecraft original e mult prea ușor. Bă, urcă-te. Bă, așa ceva aici, n-am văzut. Aici nu mă pot urca. Aici nu mă pot urca ca în Minecraft. Aici e greu. Da, greu. Viața este bra. Referam că viața este grea. Bun. Să zicem ce s-a întâmplat nimic, e o serie normală. Bun, dar mă omorât schelete. Și n-am putut face față că n-am avut nimic pe mine. Și deci închis serie normală. Și alea n-aveam cum să mi le recuperez. Că dacă mă jucam Minecraft original, era mult mai simplu să bat. Și am o serie normală. Și fiți atenți, it's a dream! Jumate de inimă! No. Dați înapoi pe episod să vedeți. Să vedeți, jumătate de inimă. Bine, it's not a dream. Ok? My girl and boy. Dacă ar fi un boy sau un girl. Bă, să vă surprind. Bun. Nu știu ce să zic. Să mă duc aici jos. Da. It's not a pretty cool. Yes, boy and girl. Bă, n-am 2 copănele și cum ar fi să nu mai aș fi avut mâncare, chiar și să scap cu jumătate de inimă. Bă, care șansele? Nu știu care șansele, dar sper să nu-mi fi stricat toată armura, să mi-o stric cu totul aproape. Vino, porcule de Guinea. Uite, la asta-i dau 2 hituri dintr-o bucată. Stai ca să n-aibă ăla. Și pum! Gata. 2 hituri dintr-o bucată. Ce sens? Nu. Dau 2 hituri și moare. Deodată. It's not a pretty cool. Bine, mâncarea vinocii, găleată cu apă vinocii, aici mâncărică. Bă, eu cred că zic că să lăsăm mâncare. Nu.
mai am puțină viață și nu vreau să mor. Să fie și papa seria. Și să fie papa, vino ci, porcule. Pe Minecraft original, pe la Minecraft original, mi mai simplu. Mi mai simplu că pe acolo se face mai repede mâncarea puțin și chiar când fug nu mi se duce așa de mult. Și mai ales acolo să nu uităm că acolo eu am semnul plus în mijloc și mi mai ușor cu controlele alea. Că mi mai mari butoanele mi le-am făcut și da, e mult de vorbit. Și mă doare și gura. Bun. Nu știu ce. Ăsta a fost un episod troll. Și pe episodul următor chiar aș vrea să caut un sat, că eu filmez de 11 minute. Deci, aolea, sare. Cri, babali. Cali, bibiri. Bibi, șamalamali. Bă, cred că mă opresc aici. Mă pangă nu, nenea, fii atent. Mă opresc aici cu episodul. Mă opresc aici cu episodul și îl încep altul. Ok? Îl postez pe ăsta în 20-30 de secunde și, îl postez în 20-30 de secunde și după încep altul. Bine? Promit. Promit. Ok? E mai simplu. Tac. Yeah, boy. Acum dacă mă urmărești. Hai să zic. Să mă urmărești, să-mi dai follow. Ne vedem data viitoare. Pa!